Vă rog să vă gândiți la acest lucru împreună cu mine. Prin urmare, de ce există această dualitate psihologică? Oare pentru că am fost educați să comparăm întotdeauna ceea ce este cu ceea ce ar trebui să fie? Încetarea violenței, despre care tocmai am vorbit, nu înseamnă neapărat o stare a minții în pace cu sine însăși și, prin urmare, în pace în toate relațiile sale. Relațiile dintre ființele omenești se întemeiază întotdeauna pe mecanisme de apărare, pe imagini. În relațiile umane, fiecare își construiește o imagine despre celelalte persoane, iar raporturile care se stabilesc sunt raporturi între imagini și nici de cum între ființe omenești. Soția are o imagine despre soț, poate nu conștientă, dar ea este totuși prezentă, iar soțul o imagine despre soția sa. Avem o imagine despre țara noastră și despre noi înșine și mereu întărim aceste imagini, adăugând din ce în ce mai mult la ele. Aceste imagini determină pretinsele noastre raporturi cu ceilalți. Relația reală dintre două ființe omenești sau dintre mai multe ființe omenești încetează cu desăvârșire atunci când se produce formarea de imagini. Este evident că relațiile întemeiate pe aceste imagini nu pot aduce niciodată pace în raporturile noastre, fiindcă imaginile sunt fictive și nu se poate trăi într-o abstracție. Și totuși aceasta este ceea ce facem cu toții. Trăim într-o lume de idei, de teorii, de simboluri, de imagini pe care le-am creat despre noi înșine și despre ceilalți și în care nu se află nicio realitate. Toate raporturile pe care le avem, fie cu ideile, fie cu bunurile materiale, fie cu ființele omenești, se bazează în mod esențial pe această formare de imagini și de aici se naște întotdeauna conflictul. Cum este atunci cu putință să trăim în pace cu noi înșine și cu ceilalți? La urma urmei, viața este o mișcare continuă în relații. Altfel nu ar exista viață și dacă noi întemeiem această viață pe o abstracție, pe o idee sau pe opinii speculative, atunci o asemenea trăire abstractă va da naștere neapărat la relații ce vor deveni adevărate lupte. Este oare cu putință ca omul să trăiască o viață lăuntrică cu desăvârșire ordonată, lipsită de orice formă de constrângere, de imitație, de sufocare sau sublimare? Poate el să instaureze în sine însuși o ordine care să fie o calitate vie, nu închisă într-un cadru de idei? O liniște interioară care să nu poată fi tulburată în niciun moment. Nu în vreo lume fantastică, mitică, abstractă, ci în viața sa zilnică, acasă și la locul de muncă. Gândesc că ar trebui să aprofundăm această chestiune cu mare grijă, căci nu există niciun colț al conștiinței noastre care să fie la adăpost de conflicte. Aceste conflicte există în toate relațiile noastre, fie cu persoana cea mai apropiată, fie cu un vecin sau cu societatea în care trăim. Ele se manifestă în toate contradicțiile noastre, în dezbinările noastre. Ele creează între oameni o stare de separație, de dualitate.
Observându-ne pe noi înșine și relațiile noastre cu societatea, vom constata că există conflicte la toate nivelurile ființei noastre. Conflicte mărunte sau conflicte majore, ce provoacă reacții superficiale sau rezultate nimicitoare. Omul a acceptat starea de conflict ca o parte integrantă a existenței zilnice, fiindcă a admis concurența, gelozia, lăcomia, dorința de a acapara și agresivitatea ca un mod de viață cât se poate de firesc. Când acceptăm un asemenea mod de viață, noi acceptăm structura societății așa cum este ea și acceptăm să trăim în conformitate cu șablonul ei de respectabilitate. Este capcana în care cad cei mai mulți dintre noi, fiindcă dorim să fim cât mai respectabili. Dacă cercetăm mințile și inimile noastre, felul în care gândim, simțim sau acționăm, în viața noastră zilnică, observăm că atâta timp cât ne conformăm valorilor societății, viața noastră trebuie să fie o adevărată luptă. Dacă nu o acceptăm, și nicio persoană religioasă nu o poate accepta, atunci vom fi complet liberi de structura psihologică a societății. Cei mai mulți dintre noi sunt nespus de bogați în tot ceea ce a produs societatea, în tot ceea ce societatea a creat în noi și în tot ceea ce noi am creat în noi înșine. Bogați în lăcomie, invidie, ură, gelozie, neliniște. Aceasta este averea noastră. Pretutindeni în lume diferite religii au predicat sărăcia. Călugărul îmbracă o sutană, își schimbă numele, își rade capul, intră într-o chilie și face un legământ de sărăcie și de castitate. În Orient el nu are decât o pânză pe șolduri și o masă pe zi, și noi toți respectăm o astfel de sărăcie. Însă acei oameni care au îmbrăcat sutana sărăciei sunt încă, psihologic, bogați în toate produsele create de societate, deoarece ei caută situație și prestigiu. Aparținând unui anumit ordin monahal, unei anumite religii, ei trăiesc întotdeauna în ceea ce divizează și separă culturile și tradițiile. Aceasta nu este sărăcie. Adevărata sărăcie înseamnă să fii complet liber în raport cu societatea, chiar dacă ai putea avea mai multe rânduri de haine și ceva mai multă mâncare. Din nefericire, există multe persoane care caută această formă de exhibiționism. Sărăcia devine un lucru minunat numai atunci când, psihologic, lăuntric, am devenit liberi în raport cu societatea. Trebuie să devii sărac în lăuntrul tău, căci atunci nimic nu mai tulbură mintea, nici căutări, nici cerințe, nici dorințe, nimic. Numai această sărăcie lăuntrică poate percepe adevărul unei vieți în care nu există niciun conflict. O astfel de viață este o binecuvântare pe care nici o biserică și nici un templu nu o pot da. Prin urmare, este cu putință să ne eliberăm de structura psihologică a societății, adică de ceea ce constituie însăși esența conflictelor. Nu este greu să tem sau să curățăm anumite ramuri ale conflictului. Dar ceea ce ne interesează este să ajungem la o pace interioară totală și deci la o perfectă liniște exterioară în care, departe de a vegeta, departe de a ne afla într-o stare de inerție, suntem dinamici, plini de vitalitate și de energie. Pentru a înțelege o problemă și a ne elibera de ea,
Avem nevoie de o mare doză de energie susținută și pasionată. Nu este suficient ca această energie să fie fizică sau intelectuală. Ea trebuie să nu fie dependentă de niciun motiv, de niciun stimulent psihologic, de niciun stupefiant. Dacă suntem dependenți de vreun stimulent, indiferent de natura lui, acesta nu va întârzia să vă amorțească mintea și să o facă insensibilă. Luând anumite droguri putem căpăta o vreme destulă energie pentru a vedea lucrurile foarte clar, dar după aceea revenim la starea de dinainte și devenim din ce în ce mai dependenți de stupefiante. Orice stimulent, fie el biserica, alcoolul, stupefiantele, cuvântul scris sau vorbit, ne pune în mod inevitabil într-o stare de dependență care ne împiedică să vedem limpede și să avem energie vitală. Din nefericire, cu toții depindem psihologic de ceva. De ce avem cu toții această imensă dorință de a fi subjugați? Să cercetăm acest lucru împreună. Nu așteptați de la mine să vă spun cauzele stării de dependență în care vă aflați. Dacă vom cerceta împreună, descoperirile pe care le vom face vă vor aparține și, fiind ale dumneavoastră, vă vor da vitalitate. Eu descoper în mine însumi că depind de ceva. Să spunem, de exemplu, de un auditoriu care mă stimulează. A vorbi în fața unui mare număr de oameni îmi dă o anumită energie. Prin urmare, eu depind de acești oameni, fie că ei mă aprobă sau nu. Dezaprobarea lor suscită în mine mai multă energie decât consimțământul lor, căci o acceptare pasivă nu stabilește decât raporturi seci, fără conținut. Descoper, prin urmare, că am nevoie de un auditoriu, fiindcă este ceva foarte stimulativ să mă adresez lui. De ce oare? De unde această nevoie? Fiindcă în adâncul meu sunt gol, superficial, fiindcă nu găsesc în mine însumi izvorul vieții, mereu bogat, plin, mișcător, vital. Mă sprijin așadar pe ceva și iată că am descoperit cauza dependenței mele. Dar această descoperire mă eliberează oare de dependență? Evident că nu, căci este doar o descoperire intelectuală. Simpla acceptare intelectuală a unei idei sau consimțirea emoțională la o ideologie nu poate să elibereze mintea de starea ei de dependență. Nevoia de a fi stimulat rămâne. Ceea ce eliberează este vederea structurii stimulării, vederea naturii acestei dependențe care îndobitocește mintea și care o face stupidă și inactivă. Numai această vedere totală o poate elibera. Trebuie să înțelegem în ce constă această vedere totală. Câtă vreme privesc viața dintr-un anumit punct de vedere sau în lumina unei anumite experiențe pe care am îndrăgit-o, sau plecând de la anumite cunoștințe pe care le-am adunat, toate aceste date fiind fundamentul meu, adică eul meu, nu voi putea să privesc total. Am descoperit intelectual, verbal, prin analiză, cauza dependenței mele, însă tot ceea ce explorează gândirea este în mod inevitabil fragmentar. Prin urmare, nu pot vedea în totalitatea sa procesul dependenței mele, decât atunci când mintea nu intervine. Abia atunci văd faptul în sine. Îl văd în toată realitatea ceea ce este. Îl văd fără plăcere sau dezgust.
Nu vreau să scap de această dependență și nici să fiu eliberat de cauza ei. Îl observ și atunci când are loc o observare de acest fel, îmi apare imaginea întreagă, nu doar un simplu fragment. Această vedere este o stare de libertate. Am descoperit acum că fragmentarea înseamnă risipă de energie. Am descoperit originea acestei risipe. Ați putea gândi că nu există risipă de energie dacă imitați, dacă vă supuneți unei autorități, dacă vă subordonați unei autorități religioase sau dacă acceptați un ritual, o dogmă, un partid sau o ideologie. Dar această supunere, această acceptare a unui mod de gândire, fie că este bun sau rău, fie că este sacru sau profan, nu este decât o activitate fragmentară care creează o separație între ceea ce este și ceea ce ar trebui să fie. Această separație provoacă întotdeauna un conflict, iar conflictul înseamnă pierdere de energie. Dacă vă puneți întrebarea, cum pot să fiu liber de conflict? Creați o nouă problemă și lupta se intensifică. Dar dacă puteți privi această problemă ca un obiect concret, într-un mod clar și direct, atunci veți înțelege în mod esențial adevărul unei vieți în care nu există deloc conflict. Să abordăm această problemă și din altă perspectivă. Noi nu încetăm nicio clipă să comparăm ceea ce suntem cu ceea ce ar trebui să fim. Acest ar trebui să fim este o proiecție a gândirii despre cum s-ar cuveni să fim. Orice comparație antrenează o contradicție, nu numai între două persoane sau între o persoană și un obiect, ci și între ceea ce a fost ieri și ceea ce este astăzi. Există așadar un conflict între ceea ce a fost și ceea ce este. Ceea ce este nu are realitate pentru noi decât în măsura în care trăim în prezența sa, fără a ne deda la vreo comparație. Numai atunci putem să acordăm, în deplină liniște, întreaga noastră atenție la ceea ce se află în noi: disperare, urâțenie, brutalitate, frică, neliniște, singurătate, și să trăim cu ele în mod complet. De îndată ce vom suprima contradicțiile, vom fi liberi de conflict. Însă noi nu încetăm nicio clipă să ne comparăm cu cei care sunt mai bogați, mai strălucitori, mai inteligenți și mai renumiți decât noi. Acest mai joacă un rol extraordinar în viețile noastre. Această obișnuință de a ne măsura tot timpul cu ceva sau cu cineva este una din principalele cauze ale conflictelor noastre. De ce ne comparăm în permanență cu alții? De ce este atât de înrădăcinat în noi acest simț al comparației? El ne-a fost inoculat încă din copilărie. În fiecare școală, copilul A este învățat să se compare cu copilul B și el se distruge încercând să fie asemenea lui B. Când acest proces de comparație este absent, când nu mai există imagine ideală, nici contrariul ei, când nu există niciun factor de dualitate, când încetăm orice luptă pentru a deveni altceva decât ceea ce suntem, ce se produce în noi? Întrucât am încetat să ne mai creăm opusul, inteligența noastră și sensibilitatea noastră se ascut. Întrucât am încetat să mai luptăm,
Nu mai risipim energia vitală care este pasiune. Am devenit capabil de acea pasiune imensă, fără de care nimic nu poate fi făcut. Dacă nu ne comparăm cu altcineva, vom fi ceea ce suntem. Imitând pe cineva, noi sperăm să evoluăm, să devenim mai inteligenți, mai frumoși. Însă vom izbuti? Realitatea este ceea ce suntem. Comparațiile nu fac decât să fragmenteze această realitate. Dacă însă vedem cum suntem într-adevăr, fără a ne compara cu cineva, acest fapt ne dă o puternică energie pentru a ne privi. Când ne privim cu adevărat, ne situăm dincolo de orice comparație. Asta nu înseamnă că mintea a devenit stagnantă și mulțumită de sine, ci că a înțeles în esență felul în care risipește energia vitală, atât de necesară cunoașterii vieții în totalitatea ei. Nu doresc să știu cu cine sunt în conflict. Nu doresc să cunosc conflictele periferice ale ființei mele. Ceea ce doresc să știu este de ce există conflicte. Când îmi pun această întrebare, descoper în mine o cauză fundamentală care este complet diferită de elementele periferice ale conflictelor și de soluțiile lor. Pe mine mă interesează această cauză esențială și văd, poate că la fel vedeți și dumneavoastră, că însăși natura dorinței, dacă nu este bine înțeleasă, conduce în mod inevitabil la conflicte. Orice dorință este contradictorie. Întotdeauna se doresc două lucruri opuse. Eu nu spun că dorința trebuie distrusă, înnăbușită, controlată sau sublimată. Spun numai că trebuie să înțelegem natura sa contradictorie. Nu obiectele dorinței sunt contradictorii, ci însăși natura dorinței este contradictorie și asta trebuie să înțelegem mai înainte de a înțelege conflictele. Această stare contradictorie există în noi înșine și ea este produsă de dorința fundamentală de a căuta plăcerea și de a evita durerea, lucru pe care l-am examinat mai înainte. Vedem prin urmare că dorința se află la originea unei stări contradictorii, care constă în a dori un lucru și în același timp a nu-l dori. Este pe scurt o activitate cu două sensuri. Când înfăptuim ceva plăcut, nu este niciun efort în aceasta, nu-i așa? Însă plăcerea aduce durere și atunci se dă o luptă pentru a evita durerea și această luptă înseamnă iarăși o risipă de energie. Pentru ce întreținem această dualitate? Există fără îndoială o dualitate în natură, bărbat și femeie, lumină și umbră, zi și noapte. Însă lăuntric, psihologic, de ce există dualitate? Vă rog să vă gândiți la acest lucru împreună cu mine. Trebuie să vă exersați propriile facultăți pentru a descoperi. Cuvintele mele sunt numai o oglindă în care să vă puteți vedea mai bine. Prin urmare, de ce există această dualitate psihologică? Oare pentru că am fost educați să comparăm întotdeauna ceea ce este cu ceea ce ar trebui să fie? Noi am devenit condiționați prin tot felul de noțiuni contradictorii cu privire la ceea ce e drept și nedrept, bine și rău, moral și imoral.
Oare această dualitate a luat ființă fiindcă ne imaginăm că, gândind la contrarul violenței, la contrarul geloziei, la contrarul josniciei, aceasta ne va ajuta să scăpăm de ele? Folosim oare contrariul ca pe o pârghie pentru a scăpa de ceea ce este? Sau el nu este altceva decât o fugă de realitate? Folosim oare contrarul ca pe un mijloc de evitare a realului, pe care nu știm cum să-l abordăm? Sau fiindcă ni s-a spus, de-a lungul a mii de ani de propagandă, că trebuie să adoptăm ca ideal contrariul la ceea ce este, pentru a putea trăi mai bine în prezent? Noi gândim că un ideal ne-ar putea ajuta să scăpăm de ceea ce este, însă idealul nu este capabil de un asemenea lucru. Noi putem să predicăm non-violența tot restul vieții noastre și tot timpul nu vom face decât să semănăm semințele violenței. Când avem o concepție despre cum ar trebui să fie și despre cum ar trebui să fim, și când realizăm că nu încetăm niciun moment să acționăm într-un mod total contrar acestui ideal, atunci ne dăm seama că de fapt principiile, credințele, idealurile duc în mod inevitabil la ipocrizie. Idealul însuși este acela care dă naștere la contrariul a ceea ce este. Atunci când știi să trăiești cu ceea ce este, idealul devine inutil. Încercarea de a deveni ca altcineva sau de a ne confunda cu idealul nostru este una din cauzele principale ale contradicțiilor care ne macină, ale stării noastre de confuzie și de conflict. O minte confuză, indiferent la ce nivel ar acționa, rămâne confuză. Și orice acțiune născută din confuzie nu face decât să accentueze și mai mult confuzia. Văd acest lucru foarte limpede. Îl văd ca și cum m-aș afla în fața unui pericol fizic imediat. Așa că, ce-mi rămâne de făcut? Încetez să mai acționez în termen de confuzie, oricare ar fi acesta. Această inacțiune este o acțiune totală.